Salut! Eu sunt Alex. Ce ești tu aici? Ok. Da, bă, diseară mergem la party la un... Da, mă, cu eu ce săracul ăsta de mine ce postez. Ce? Ok. Man, eu ce mec are. Copilare, băci. N-ai, mă, n-ai cu cine. Bossule, ce Da. Ia uite-te la el. N-ai, mă, n-ai. N-ai cum. Aici erai, poftim. Ai intrat în insolvență. Ce? Unde du săracule?